RFV Distriterm a reușit să introducă sistemul de distribuție pe orizontală a energiei termice în primul bloc din Zalău. Astfel, în blocul 1H de pe Alea Barbulovici se conectează 10 apartamente pe sistemul nou de distribuție centralizată, iar încă 3 blocuri sunt în așteptare pentru a demara investiția, au precizat reprezentanții RFV. Cel mai mare interes față de reconectare este manifestat în zona Dumbrava, aceasta fiind inclusă în planul de reabilitare a punctelor termice. În total, 6 puncte termice vor fi modernizate anul acesta de către RFV. És maga a szolgáltatásról is beszélnék. Și aș vrea să vorbesc și despre serviciul oferit de RFV. Mi e-complete-nak hívjuk ezt a szolgáltatást. Acest serviciu nou, noi îl numim e-complete, probabil ați auzit deja termenul acesta. Amit nagyon szeretnénk, hogy a fogyasztók ugye elkülönítsék ezt a korábbi távhőszolgáltatásoktól. Ceea ce încercăm să vă spunem că noi dorim ca oamenii să înțeleagă că ceea ce facem noi are puțin de a face cu sistemul centralizat din înainte. Mert az e-complete ilyen bizonyos garanciákat ad a fogyasztónak. Cu e-complete noi garantăm un șir de lucruri pentru consumatori. Tehát ugye az egyik ilyen garancia az, hogy a fűtés állandó lesz, a világvízszolgáltatás állandó lesz. Unul dintre aceste garanții este faptul că consumatorii vor avea apă caldă și încălzire continuă. Szolgáltatásnak a minősége, tehát a minőségi paraméterek folyamatosan monitorozva lesznek. Garantăm în același timp un serviciu de calitate. Megvalósul a folyamatos műszaki felügyelete a rendszernek, felújításai a rendszernek. Garantăm și supraveghere tehnică, permanentă și întreținere. És talán a fogyasztók a legjobban, ami érdekli, az az, hogy garantáljuk az árat a következő 5 évben, hogy az egyedi fűtés alatt lesz 5%-kal. Și garantăm un preț mult mai bun pentru următorii 5 ani, ceea ce este cel mai important lucru care se interesează consumatorii noștri, adică faptul că zăloine vor plăti cu 5% mai puțin în comparație cu sistemele individuale de încălzire.